aceasta a fost nunta. Domnul Ranete, Doamna Ranete? am făcut-o și pe asta. Era și cazul. Cuando te vi, juré que nunca más voy a olvidar la ilusión de enamorarme de ti cada día. Diana, sper că îl vei iubi pe Andrei, chiar dacă am băut multe pahare, nu știu că am băut, dar Am plâns foarte mult. Foarte mult. Eu nu sunt pregătită. Unde trebuie să țin asta? Eu nu sunt pregătită pentru că eu mâncam friptură. Prima când făceai pe tasul în liceu. Nu zic că mă aude tasul. Hai. Că am nimerit-o. Amin. Diana, Andrei, să vă iubiți, că asta contează. În caz de vă despărțiți, înseamnă de încă 2 nunți în plus. Deci mie nu mi-e pare rău că mănânc mai alea, dau dar, asta e partea proastă. Păi, casă de piatră și cel mai important, liniște. Mă rezic la... am vorbit, a zis. De ce râd mă ăștia ca proștii? Păi atât. Ce faci, de fapt?